San Antonio, Texas. And we bless Cria from Verset, că unii au găzduit în casa lor chiar pe îngeri când au primit pe un safir. Voi ați primit demul să fie, dar n-ați primit îngeri. Nu suntem îngeri, suntem doar în vizită. Suntem în vizită, suntem aici pe marți. Am avut niște cursuri care s-au organizat aici în orașul vostru și s-au terminat aseară. Am zis, duminică e duminică, e ziua Domnului, o cinstim cât de putem bine și rămânem în oraș, mergem la biserică. Și așa ne-ați întâlnit pe noi. Am venit și azi dimineață, suntem și în seara aceasta cu voi. Mâine, pentru că cursurile mele s-au gătat ieri, n-am avut weekend. Am zis, mâine e luni, e weekendul meu. Și atunci, marți plecăm acasă. Marți dimineață o să plecăm. Vreau ca să las binecuvântarea Domnului peste voi în această seară. Vreau să vă spun că ne-am bucurat cu voi azi dimineață. Ne bucurăm cu voi și în această seară. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Apostolul Pavel întotdeauna deschide scrisorile lui și spune harul și pace, harul și pace. Acesta este și salutul nostru. Harul și pace. Și cred că dacă avem har și dacă avem pace, avem multe din partea lui Dumnezeu. Dumnezeu să vă dea har și să vă dea pace. Soția mea și fetița noastră vor lăuda pe Domnul, pentru că avem multe motive de a lăuda pe El și prin ajutorul Lui. Și acest cadou al muzicii a fost pus în familia noastră și ele îl vor lăuda pe Dumnezeu. Amin. Amin.